Proiectul Aramis Logistics este unul dintre cele mai complexe și în același timp cele mai frumoase proiecte desfășurate de către Point Logistics. A debutat în anul 2013 prin implementarea soluției de VMS în cadrul unei companii care și la momentul respectiv se afla într-o dezvoltare accelerată. Volumele companiei au crescut din 2013 până 6 ani mai târziu astăzi, de 4 ori, ceea ce a necesitat o menținere accelerată a fluxului de dezvoltare al companiei. În 2013, implementarea a pornit cu soluția de warehouse management, care a fost instalată în cadrul depozitului de produs finit, la acel moment de aproximativ 10.000 de metri pătrați. Pentru zonele de vârf ale anului, existau hale externe care trebuiau menținute la nivel de soluție, ceea ce a adus o complexitate sporită, atât în fluxurile de replenishment, ce trebuiau menținute între aceste hale, cât și în acoperirea parțială cu soluții offline pentru cele care nu aveau acoperire wireless. Echipa de proiect s-a hotărât încă din primele momente ale analizei să ajungă la o soluție complexă care să asigure nu numai trasabilitatea paleților și a stocurilor companiei, ci și un management mult mai bun al zonei de comenzi. The purpose for me joining Aramis Group was that in that time it was decided that Aramis should build a new big warehouse, and not only a warehouse but also a logistics center in collaboration with IKEA. When I moved here we had a volume consisting only of Aramis goods, and the plan was to implement other suppliers. So that was quite a big difference when it comes to handling goods inside a warehouse and also in the communication with IKEA. Nu vreau să-mi aduc aminte cum au arătat depozitul în perioada 2011-2012 înainte să ne întâlnim cu cei de la Point Logistics, pentru că gestiunea se ținea pe fișă de magazie, intrări, ieșiri, calcul matematic din pix. Numărul de camioane livrate săptămânal creștea în continuu, astfel că, un an mai târziu, după implementarea inițială, Aramis Logistics a hotărât deschiderea unui centru logistic care astăzi măsoară 60.000 de metri pătrați. Pentru a asigura trecerea de la un sistem bazat pe hârtie, pe integrare cu ERP care avea anumite delay-uri la acel moment, la soluția integrată astăzi, soluțiile pe care le-am construit alături de echipa internă a Aramis trebuie să fie puse în practică una câte una și strategia de implementare adaptată la necesarul clientului. De la primii pași pe care am făcut cu cei de la Point Logistics, am pus foarte bine la punct strategia de implementare. Am împărțit-o foarte clar pe necesitățile companiei, plecând de la un simplu VMS și ajungând în ziua de astăzi la o aplicație foarte complexă care include VMS, OMS, EDI și o parte de yard management. Un an mai târziu, după implementarea inițială, s-a mers către zona de integrare EDI cu soluțiile clientului, ceea ce a asigurat o transparență completă a fluxului de comandă până la momentul planificării, alimentării stocului din producție, chemării camioanelor către zona de livrare, totul integrat de la punctul de recepție al camioanelor până la livrarea finală. After a few months working for Aramis, the first, let's say, big implementation was done together with Point Logistics, and that was the communication part with IKEA, the EDI connection, the order management system as we call it. Am avut nevoie de această dezvoltare pentru că, din păcate, în zona clientului, sistemele sunt foarte rigide și lipsite de informații și atunci plusul valoare l-a adus Point Logistics în această discuție prin faptul că am reușit să integrăm peste zona de VMS o zonă de Order Management System, o zonă de management al comenzilor, care a adus beneficii atât nouă cât și clientului nostru final. Am reușit să creștem foarte mult în zona de vânzări datorită acestui modul nou implementat și am reușit să creștem pe zona de acuratețe a stocurilor. Datorită volumelor, facem un inventar anual, o dată pe an. Înainte de 2012 și înainte de implementarea VMS-ului, nu te puteai baza pe stocuri. Deci chiar nu te puteai baza pe stocuri. De când avem acest program, știm 100% câți paleți sunt în depozit și nu doar atât, știm exact unde se află acei paleți. Cerințele clientului fiind unele de nivel ridicat, au necesitat adaptarea soluției către fiecare particularitate a clientului.
plecând de la terminale mobile care asigurau recepția paleților și stocarea lor la raft, până la tablete care să asigure o parte de captare a imaginilor în momentul încărcării și până la implementarea unei soluții care să optimizeze loading-ul 3D al camioanelor. Acestea au fost câteva din elementele care au necesitat să fie îmbinate în soluția pe care Aramis Logistics o numește în momentul de față VMS, dar care conține o serie de funcționalități specifice unor alte tipuri de aplicații. În perioada 2012 încărcam undeva între 40 și 50 de camioane pe zi. Acum, după 6 ani de zile, încărcăm în jur de 120 de camioane. Deci, practic, de 3 ori mai mult. Nu are rost să vorbim de gradul de încărcare al camionului. În timp de 6 ani s-a dezvoltat destul de mult acest program. Am început cu misiuni de depozitare și pick și put away și am ajuns acum cu 3D-uri pe camioane și încărcare în funcție de model și de 3D. Filling rate-ul pe camion, ca să zic gradul de ocupare al camionului, crescând de la 60 de metri cubi la 75 de metri cubi pe mașină. Soluția nu a fost doar una de warehouse management implementată în cadrul grupului Aramis, ci o soluție integrată pentru 8 supplieri în momentul de față care folosesc soluțiile Point Logistics, fiecare cu propriile soluții ERP, cu propriile fluxuri la nivel de companie și stocuri în fabricile lor. Pentru fiecare din companiile implementate, stocurile din cadrul centrului logistic reprezintă un mod transparent de a vedea în timp real recepțiile realizate în centrul logistic, precum și livrările către clientul final. Desigur, fluxurile au trebuit adaptate la specificul fiecare aceste companii și având în vedere că proiectul de implementare în acestea a început în martie 2015, timpul de un an de zile de a implementa toți acești supplieri a fost unul foarte scurt și a dus la o presiune mare pe echipa de implementare. The size of the warehouse is close to 60,000 square meters, so I would consider that to be a quite a big one of the biggest in Romania. We, as a service provider, we are handling, dispatching, loading approximately 1.5 million cubic meter furniture to IKEA each year. The frequency, the turnover of the warehouse is close to 25 times per year. So the goods are not supposed to store here more than, let's say, 1 or 2 weeks. In order to achieve that, we need to have efficient put-away mission and efficient pick mission. Together with Point Logistics, we decided that this 60,000 square meters needs to be divided in smaller pieces. From a VMS perspective, the warehouse consists actually of 4 warehouses. Each quarter is a copy of the other quarter. So when we put away the pallets, we are putting away the pallets evenly. And at this moment, 600 SKUs, something like that are evenly stored in the warehouse. So we could achieve an efficient pick mission. The number of, let's say, unit load per truck could differ, of course, depending on destination, depending on order volumes and these kind of things, but in average 57, 58 unit loads per truck. Like a little bit data, I'm a little bit fixed on that, obsessed. So I made a calculation actually. Last year we spent distances with the forklift, that is from Baia Mare in Romania to the south part of Sweden 2 times. That is quite a number of kilometers to cover. And if we could decrease that with 10%, that will have dramatically changes when it comes to efficiency. So even if we have all these attributes per unit load and these kind of things, we need to work with this all the time. And this is what we could do in the administration. Let's say module in Plus. So we could change actually prerequisite for different unit loads, depending on volume up and down and these kind of things. And that is done internally with a colleague of mine. And that is the same when we implement, let's say, a new supplier. Fiecare dintre supplierii care au fost adăugați au beneficiat atât de specificul deja adaptat al soluției la centrul logistic, cât și la cerințele clientului final. Managementul de documente care trebuie tipărite pentru livrările finale, toate claimurile care sunt urmărite la nivel de detaliu în sistem și toți indicatorii de performanță relevanți pentru companie sunt lucruri pe care soluția ar trebui să le acomodeze din momentul zero.
Indicatori de performanță cum ar fi on-time delivery în partea de livrare către client, equipment utilization în capacitatea de obținere a unui filling rate cât mai mare la nivel de camioane, precum și acuratețea stocurilor, au fost indicatorii pe care Aramis și-a dorit din momentul zero. There are a few KPIs that are really important for us. One is on-time delivery. That means that from, let's say, when the order is requested from IKEA, when it should be dispatched versus when we actually dispatch it. We have now a goal that is 95%. So 95% of the cases, everything should be dispatched according to what IKEA have requested. And why is it not 100%? Yeah, there will always be situations where we could end up in maybe lack of stock due to various reasons, not so common today, but still. And the other things could be that we don't have enough order volume to fill a full truck. And that links us to the next KPI, and that is equipment utilization, meaning you should fill a truck as much as possible. Many years ago when I started here, I'm not sure that we even could measure equipment utilization, to be honest. Of course, IKEA could measure it, but then we couldn't be proactive to work with, let's say, improvement when it comes to equipment utilization. We also have this load designer, so we could optimize the trucks as much as possible. So depending on the order volume, we could actually use the different orders, and an order is basically a unit load, to put that in the truck in the best way, taking into account stacking capacity and everything. And of course, to have that, let's say, on a notebook or on a piece of paper, that is impossible. That needs to be handled from a system perspective. So all these attributes that we call DVP data, meaning dimension, weight, etc., is included in the system. So basically, when the customer service is booking a truck, it's like Tetris, drag and drop orders into a truck and then optimize it. And if we are not allowed to put a pallet on top of another because the stacking capacity is not enough, then the system will reject that. So we will never make mistakes. And based on that, that loading scheme is sent to the warehouse production, and they are loading it according to how we have booked the truck. So the fact that we, you could say, have control of this and also the trucks coming in have made us, let's say, made it possible to increase the equipment utilization quite a lot. We have a very good understanding how we could improve this further. And of course, internally we could do a lot of things, but it's also related to the collaboration with IKEA. And the good part here is that we could be proactive towards IKEA and said, okay, if we have this type of truck coming in, we will gain this amount of equipment utilization. And we have tested various things with very good results. It's not rocket science, but still, someone needs to do it, and we need to have the data to show IKEA. So the system have giving us full control, I would say, full control of everything that is done internally. I'm against paper, and we don't use paper anymore. We are using either tablets, we are using scanners, we are using computers, but we avoid paper. So everything that is done here from the moment we receive a truck until it's dispatched is handled system-wise from a tablet or computer. This is good because then you have also traceability. So every single pallet that has been moved inside the warehouse, when it was received, when it was dispatched, how it was moved in the warehouse, we have full traceability. Years back, when we had the discussion with IKEA how to implement and us as a service provider, it was a must from IKEA to have a common system, meaning that all the suppliers implemented here, they have the same kind of system. That is the high transparency. So what we see, the suppliers see. So everything that we see in terms of stock, number of unit loads, etc., the suppliers see exactly the same information, which is somehow really good, because then we're speaking the same language, we are basing the discussion on the same data, the same information and fact. And that comes also for the order management. So the orders received on the supplier side are received in the same way as we are receiving the orders here for Aramis. And then they are mirrored down to our system, then we are taking care of that. We have decided, together with the suppliers, but also to IKEA, that in order to have a high service,
meaning OTD, we need to have some kind of stock here. So today we are storing approximately 1 week of sales to IKEA. So each supplier they have 1 week of sales, and depending on the volume for that supplier, it could be hundreds of pallets or thousands of pallets, depending on the order volume and the size of that supplier share to IKEA. That means that we need to have a system providing information from the supplier side how to replenish this 1 week of sales. And for this we have created a number of reports helping them to send not only the right number of unit loads but also the mix of articles that are needed for the next coming few days in delivery to IKEA. There was a set of standard report in the system that gave us the data, the facts, the information to provide the basic service. And then gradually we have developed a number of reports internally here, but also from the supplier side. And what I would like to mention with regards to this, that I'm not an IT expert, but the software is very easy to develop. To add additional reports, that is not, let's say, half a year of development. It's very easy because the data is in the system. It's more related how you would like to publish the report. What kind of data would you like to present? And I'm not sure how many reports I have requested and implemented since I started here, but there is a lot. And that is to help us to give us the information to be more and more efficient. Trasabilitatea fiecărui din cei 1,5 milion de paleți care tranzitează depozitele Aramis Logistics în momentul de față este realizată complet la nivel de aplicație. Fiecare scanare din momentul recepției, primirii camionului, mutării la raft, picking-ului, reașezării mărfii în depozit până la momentul livrării către clienții finali este realizată prin aplicație. Consider că fără acest program nu puteam ajunge unde suntem în momentul de față. Și chiar nu puteam să ajungem, ne-a ajutat să creștem ca și companie enorm. De la livrări în jur de 1000 de paleți pe zi, am ajuns acum între 3500 și 4000 de paleți pe zi. În momentul în care camionul vine în curte, se înregistrează și începând de atunci, noi vedem ce marfă se află pe camion și unde este situat în depozit și mai ales câți paleți sunt pe stoc. Datorită implementării aplicației Crosspoint în Aramis și datorită colaborării excelente pe care am avut-o cu echipa Point Logistics, de la începutul implementării până în prezent, am reușit să ducem compania noastră în top 10 furnizori pentru clientul nostru. Cei de la Point Logistics sunt adevărați profesioniști. N-am întâmpinat până acum încât să le cerem ceva și să nu poată să facă. Și de aceea, sincer, acum cred că nu mai pot lucra fără acest program. Nu mai putem lucra fără el.